Bun venit, ascendent, lună, soare în Berbec. Să vedem ce avem pentru voi. Ce trebuie să știți? M-a picat o carte, deci începem. 10 de cupe. Regina de monede. Carul. 9 de spade. Aici sunt niște cheltuieli neașteptate care au venit, regele de cupe și carul. Fiți atenți la cum conduceți, pentru că atunci când deveniți emoționali se întâmplă multe lucruri. Pajul de bâte, ceva la care vă gândiți nou sau poate intrați în ceva în care doriți să investiți, pentru că aveți regina de monede și pajul de bâte. Rezultatele vin ceva mai târziu, dar să știți că sunt niște rezultate foarte bune, dar ar fi bine să cercetați totul înainte de a face orice mișcare, pentru că șaptele ăsta de spade îmi spune că e ceva acolo care nu știți. E ca o ceață care vă duce în eroare. Deci fii foarte atent la ce tip de decizii iei. Dacă este ceva legat de un job, dacă este ceva legat de o investiție, foarte atent la decizia respectivă. Împărăteasa și asul de bâte, regele de bâte, energia voastră și pajul de săbii. Cercetați foarte bine ce trebuie să știți aici. Pentru că e ceva aici care îmi spune că fie faceți niște cheltuieli la care nu vă așteptați sau ceva care este foarte scump și nu este binevenit exact în perioada aceasta, pentru că aveți împărăteasa și 7 de spade. Și împărăteasa vine cu lux, vine cu ceva extrem de scump. Ce avem aici pentru voi? 6 de monede. Poate luați o primă sau ceva la care voi așteptați. Wow, roata! Ceva total nou, de la zero. Posibil să fie chiar o călătorie în exterior sau o relație cu cineva dintr-o cultură total diferită de voi. 9 de spade, din nou aici aveți iarăși stresul respectiv, cavalerul de bâte, cineva cu care vă pierdeți timpul sau sunt foarte multe lucruri care nu sunt organizate. Cavalerul acesta de bâte aduce lucruri neorganizate. Și alergătură multă. Succesul cu roata 6 de cupe. Aș spune că e ceva planificat cu mult înainte. Pentru că 6-le ăsta de cupe are de face cu viața anterioară sau ceva ce ține din copilărie sau poate chiar din trecut. Iar 4 de bâte este un succes la care nici nu vă așteptați, pur și simplu nu vă așteptați. E o întorsătură de lucruri, puterea. Aveți din nou cavalerul de bâte. Poate unii dintre voi încercați să cumpărați o proprietate. Moartea. E o moștenire. Poate ceva de care nu știți. Da. Poate e posibil să fie din partea tatălui sau din partea familiei tatălui. Regele de monede și soarele. Se arată ceva promițător aici. Se termină ceva greu în viața voastră. Dar cu siguranță aveți ceva la care fie veți călători, se schimbă o situație,
Și din stresul respectiv treceți, e ca un tranzit către ceva care se liniștește, pur și simplu. Iar pentru unii dintre voi, mai ales că aveți aici împărăteasa, cei care aveți ceva de a face cu designul, fie al casei, dar poate fi în același moment și, știu eu, bijuterii, pentru că împărăteasa ne arată un nou început și este artistic, pajul de săbii, optul de bâte, 9 de monede, ceva la care voi ați visat să investiți, nu ați avut banii respectivi, dar parcă ceva se întoarce înapoi, parcă cineva vine să vă susțină. Ceva se întâmplă aici, pentru unii dintre voi. Asta nu înseamnă că toată lumea va face bijuterii, dar asta este ceva care strălucește, ceva care are o atracție deosebită. Și vă dedicați foarte multă muncă în perioada asta. Să mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Leu. Să vedem ce avem pentru voi. Și am început împăratul, Marea Preoteasă. Poate unii dintre voi aveți foarte mult de lucru. Cei care aveți un șef, să știți că va veni ceva pentru voi, ca un bonus, să zicem, dar este bine să aveți o relație pozitivă cu șeful vostru. Marea Preoteasă, 2 de bâte. Vă gândiți, poate să schimbați ceva, poate chiar locul de muncă, Regina de săbii, 6 de cupe și asul de monede. Vă schimbați jobul, e ceva la care voi vă gândiți de foarte mult timp, iar aici aveți îndrăgostiții. Pe de-o parte aveți o relație frumoasă, intimă, cei care aveți pe cineva, cei care nu aveți, să știți că veți întâlni pe cineva și e posibil să vină dintr-o viață anterioară, dar posibil să vină prin atracția voastră, pentru că voi vă doriți atât de mult. Fiți foarte atenți în momentul în care cereți ceva de la univers, felul cum îl cereți, faceți pur și simplu o listă întreagă cum ar trebui să fie persoana respectivă, pentru că sunt mari surprize atunci când cineva pur și simplu vrea o schimbare, cere și nu e tocmai ce își doresc. Aici avem spânzuratul, poate niște cheltuieli pe care le veți face. Să vedem aici ce avem cu împăratul, 2 de spade. Aveți o relație bună cu șeful, dar încă vă gândiți la ceva la care voi vreți să schimbați. Wow! 8 de monede, studiu. Deci, ar fi timpul să vă axați, sau mai bine zis, să puneți atenția pe ceva care ține de cercetare, de experiența pe care o ai pentru a încerca să obții niște câștiguri substanțiale cu optul acesta de monede. Pentru că 6 de cupe îți spune că ai o experiență dintr-o viață anterioară. Regina de săbii. Uneori poate ești prea dur cu tine, te autocritici și aici îți spune să aștepți, pur și simplu să ai răbdare. Da. Toți avem poate mici încercări în cuplu, veți trece peste asta, este armonie în relația voastră, este o mică, să o numim tensiune, dar asta nu înseamnă că duce spre separare, pentru că regele și regina de spade duce la o separare. Poate fi o separare, pur și simplu o distanțare, nu o separare. Nouă de săbii, stres,
3 de spade. Vedeți că stresul respectiv sau poate ideile care vă vin, voi sunteți de fapt acțiunea unei separări, voi sunteți acțiunea la ceva la care nu vă convine și duce de fapt la ceva care vă supără. Vi se împiedică ceva și aici aveți asul de cupe și vi se spune că întotdeauna dragostea învinge, iubirea învinge. Lasă stresul la o parte pentru că ce este lângă tine este mult mai important decât stresul pe care tu încerci ca să-l faci și să nervii pe care îi ai să îi dai și celuilalt. Deci, lasă stresul deoparte pentru că nu-ți va face nimic altceva decât să strice sănătatea ta și încearcă să înțelegi că există o persoană care te iubește și care nu merită, de fapt, ceea ce se întâmplă, poate, într-o relație. Ceva care vă supără pe amândoi. Lăsați totul de la sine. Pentru că aici vă spune pur și simplu atenția să fie către ceva la care vrei ca să dai mai departe, să cauți ceva nou, ceva care te mulțumește. Nu e neapărat nevoie să aduci stresul de la muncă în casă. E destul stres acolo. Și posibil pentru unii dintre voi chiar să căutați un nou loc de muncă și veți găsi un loc de muncă pentru că aveți soarele. Dar există un dar. Cei care nu neapărat aveți o relație, 9 de spade și 3 de spade și regina de spade cu soarele, aveți de-a face cu media. Nu vă mâncați timpul pe mobil, pe orice gadget, când voi ar trebui să stați să faceți niște planuri sau să terminați ceva de la locul de muncă sau cei care aveți de învățat și aveți examene trebuie să stați să învățați. Scoateți aplicațiile respective de pe telefon, închideți orice sunet care scoate pentru a încerca să vă concentrați pe ceea ce trebuie să faceți cu adevărat. Îndrăgostiții 8 de cupe. Doriți să schimbați ceva și să plecați din ceva toxic, iar echilibru vă spune să încercați să faceți un echilibru. În plus este cartea Săgetătorului, guvernat de Jupiter. Vedeți în ce casă aveți pe Jupiter. Aici este o muncă în grup cu ceilalți, o expansiune care vă ajută sau poate chiar membrii de familie care vă vor ajuta, vă susțin, cu alte cuvinte. Dar vedeți ce este activat acolo pentru că cu siguranță vă ajută. Numai bine, la revedere și mergem mai departe. Ascendent, lună, soare, săgetător. Să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem pentru săgetător? Picat o carte și avem luna, dorința este mare pentru toată lumea. Iar aici avem 5 de bâte, 9 de săbii. Am senzația că ies la suprafață niște dezacorduri care au fost în trecut și acum pur și simplu ies la suprafață, dar atunci când ies la suprafață este pentru simplu fapt pentru a încheia ceva.
îndrăgostiții, 7 de monede, 8 de spade. Ce avem aici? Magicianul. Superb! Un nou început, unii dintre voi chiar căutați un alt loc de muncă. Pentru unii să știți că e posibil să aveți o primă, pentru că aveți și regele de monede și regele de bâte, pajul de săbii, soarele. Cred că deveniți mai disciplinați atunci când este vorba de finanțe. Să vedem ce avem aici pentru voi. Luna de obicei va aduce călătorii. Cu cât călătoriți mai mult, cu atât aveți mai multe șanse să experimentați ceva. Să vedem ce avem aici. Luna. Din nou luna. Deci, cu siguranță, unii dintre voi poate chiar plănuiți o călătorie internațională. Ce mai avem aici? Din nou îndrăgostiții, deci este imposibil. Este prima dată când am dublurile respective. Wow! E superb. Deci aici are de-a face cu ceva la care tu vrei să ai succes. Lovers, îndrăgostiții, este cartea geamănului. Ce vrei cu adevărat să faci? Sunteți foarte buni designer, poate aveți succes în frumos, pentru că luna este ceva care vă face plăcere, poate fi chiar un parfum sau poate chiar faceți creme cosmetice. Dar cu siguranță pentru unii dintre voi este o nouă oportunitate, este ceva extraordinar de frumos. 5 de bâte, puterea, cartea leului. Ce v-am spus un pic mai înainte, vor ieși la suprafață pentru a fi închise. Pentru a sta față în față cu problemele respective și a încerca să duci la un sfârșit. 10 de monede. Aici este exact timpul când poți să faci bani. Sau poate unii dintre voi veți lua o primă. 5 de spade. Justiția. Mulți dintre voi cred că s-a jucat o carte la locul de muncă și ați fost total dezamăgiți că nu vi s-a oferit postul respectiv, iar acum vi se face dreptate. 5 de bâte cu 5 de spade, deci iese la suprafață un dezacord, iese la suprafață ceva care trebuia să se facă dreptate. Eremitul și 8 de spade. Este bine să fii foarte precaut, să nu ai niciun tip de confuzie la ceva la care vrei să studiezi nou. De ce o spun? Pentru că este cu 8-ul acesta de săbii. Și vedeți, este exact ca la justiție cu această bandă pe ochi. Vezi lucrurile, dar parcă nu vrei sau încerci să nu le vezi. Aici este o perioadă foarte bună pentru examene, pentru că aici îți spune să cercetezi, să încerci să faci lucrurile să meargă așa cum trebuie. Magicianul. 2 de spade, 6 de spade. Deci unii dintre voi chiar vreți să călătoriți peste hotare
sau vă gândiți cinci de monede, dar în același timp vă gândiți dacă vă aduce niște beneficii sau pur și simplu veți cheltui bani, timp, nervi, pentru că ceva se întâmplă acolo. 2 de monede și împărăteasa. 10 la acela de monede și împărăteasa. Poate unii dintre voi cumpărați un teren sau încercați să cumpărați o casă, să construiți ceva, aveți un stres anume, carul, încercați să cumpărați o mașină, dar am senzația că este într-un loc diferit de locul natal. Și cred că ar fi bine să faceți niște investiții pe termen lung pentru că veți avea de câștigat cu 10 la acesta de monede și unii dintre voi din nou aveți de-a face ceva ce ține de frumusețe, design, pentru că aveți iarăși împărăteasa și vă spune acest lucru, este magic, este ceva extraordinar în care ați putea depune un efort mic pentru a câștiga o sumă mare. Este ceva considerabil. Mare atenție, în schimb, cu 5 de monede, să nu crească foarte mult cheltuielile pentru ceva la care nu e neapărat nevoie. Succes, numai bine și ne auzim!